Cine merge la biserică prin conceptul că în felul ăsta își vinde preotul lumânarea sau mai face 5 lei la pomenic, e o mare înșelătorie. Deci e o mare înșelătorie. Tu lumânarea aia când o aprinzi, în dreptul tău o aprinzi. Și dacă te gândești că un pachet de țigări e 12 sau 10 sau 15 lei și o lumânare e 1 leu, bunul simț te îndeamnă să nu cârtești, să spui că ai aprins o lumânare celui viu și celui mort, când tu într-o zi arzi pentru dracu 10 lei sau 12 lei sau 15 lei și n-ai nici virtutea. Dar, dom'le, am pus-o acolo cu drag. E de sufletul bunicului meu, e de sufletul tatălui meu, e de sufletul mătușii mele, e de sufletul mamei mele. Și Dumnezeu o scrie în cer acolo și pe lângă greșelile care le ai, aia șterge lucrul respectiv. Ei, când te vede rău, se supără. Zice, e și mândru, și arogant, și prost, și necredincios. Las că-ți dau eu încercări ca să ții minte că fără mine nu poți trăi. Și ne vin belelele gârlă, Doamne ferește, pe tot omul.